Bună ziua, dragii mei! Astăzi voi face o etalare completă. Este o etalare pentru o săptămână. Cine va rezona cu mine va rezona, dar ce doresc să vă spun? La această etalare va rezona foarte multă lume. Am decis această etalare să vedem ce ne aduce luna plină, ce vești, ce șanse ne deschide această lună plină pe toate planurile, pentru că am acest mesaj. Mai am un mesaj că pentru cei care se vor judeca sau au vreo judecată în ceva, vor câștiga. Judecată de tot felul. Vor câștiga. Eu aceste mesaje le am dinainte să deschide cărțile. Eu nu m-am uitat la cărți. Le-am pus pe masă și o să ridic fiecare carte în parte. Să vedem ce ne transmite. Regele de spade. Exact ce vă spuneam eu dumneavoastră, Regele de spade este un om al judecății, un om al dreptății, un om care face dreptate în ceva anume în care ați fost nedreptățiți pentru o judecată. Poate să fie și un dar de bani în care vi s-a luat și ați fost nedreptățit. Va veni regele dreptății, va veni regele judecății să facă dreptate cu șasele de spade. Șasele de spade ne arată un succes. Șasele de spade ne arată o îmbunătățire, sfârșitul unor vremuri vechi, dificile. V-am spus că de aceea a venit timpul judecății. Se va face dreptate în tot ceea ce ați fost neîndreptățiți, să spun așa. Dacă vi s-a luat ceva, se va face dreptate. Dacă v-ați judecat cu cineva și n-ați avut câștig de cauză la început, la fel a venit timpul dreptății, timpul judecății. De ce? Să vă recuperați ceea ce ați avut dumneavoastră. Această carte ne spune că se vor sfârși vremurile dificile. De ce? Pentru că a venit timpul dreptății. Regele de spade este cu o dreptate și cu noroc, șanse în toate ceea ce dumneavoastră vreți să întreprindeți. În vindecare, trecerea mai departe, să depășiți unele obstacole. Poate veni, regele de spade stabilește și armonia cu șasele de spade. Poate ați avut dificultăți în familiile dumneavoastră și acum a venit cu dreptatea ca să restabilească acea armonie, acea reorganizare, acea transformare, acea tranziție care dumneavoastră ați avut-o. Poate a venit momentul judecății, că de asta ne spune și regele judecății, să vă mutați, poate vi s-a făcut o nedreptate la locul de muncă.
Și acum a venit cu dreptatea să vă schimbați locul de muncă. Să găsiți undeva mai bine. Acceptați ajutorul când cineva vă întinde o mână. Acceptați acea mână. De ce? Pentru că a venit timpul judecății, timpul realizărilor, timpul succeselor. Lasă, poate sunteți într-o perioadă de anxietate. Ei, a venit acea judecată să vă alunge acea anxietate la tot ce ați avut dumneavoastră. Și priviți înainte, că asta ne spune 6 de bâte, priviți înainte spre un viitor mai bun. De ce? Pentru că este timpul judecății. Judecata își spune cuvântul. Călătorie spre un nou cămin. Mulți dintre dumneavoastră, cei care v-ați propus să vindeți o casă, o veți realiza. De ce? Pentru că acum vi se desfac aceste drumuri. De ce? Ca să puteți să vă mutați la o altă casă. Regele, el în sine, este norocul, este luptătorul care va duce și cu 6 de spadă ne aduce vești, ceva nou, ceva la care dumneavoastră până acum ați fost blocați, chiar și în vânzarea unor case, până acum ați stat în energia aceea și n-ați putut vinde. Ei, de aici încolo, luna plină ne aduce realizări. Aveți încredere în simțurile dumneavoastră, aveți încredere în puterea dumneavoastră, că Dumnezeu nu vă lasă și ceea ce v-ați dorit de mult timp, totul se va rezolva. Cumpătarea. Cumpătarea înseamnă moderație la ceva ce ați avut austeritate. De ce? Că trebuia să vă acomodați cu ceva. O moderație, o austeritate care ați avut-o în ceva anume, care dumneavoastră trebuia să vă acomodați cu acel lucru. Această carte ne spune să avem răbdare și evitați să vă mai faceți griji cu privire la timp. Încercați să acceptați diferențele, căutați, că de-aia ne spune cumpătarea. Căutați contrastul oferit de lucrurile care nu funcționează și de cele care funcționează. De aceea ne spune să fim cumpătați, să nu ne, cum să vă spun, să ne băgăm cu capul înainte. Cumpătarea ne spune că până acum, de aceea ne-a picat regele, că ați avut, cum să spun eu, răbdare, cumpătare, în ceea ce dumneavoastră ați vrut
să realizați și acum a venit momentul acela al realizărilor, la ceea ce dumneavoastră ați dorit. Puteți să vă faceți cumpătat planuri pe orice doriți, pe cumpărarea unei case, pe vânzarea unei case, dacă vă judecați cu cineva cumpătat, veți câștiga, veți avea multe succese. Cavalerul de spade. De aceea ne-a venit și cumpătarea și cavalerul de spade. Cavalerul de spade ne invită să fim exact cum ne-a spus cumpătarea, optimizarea deciziilor, voință, multă ambiție și succes. Fiind cumpătați, regele vine cu justiția în tot ce v-ați spus dumneavoastră, în voința dumneavoastră, în ambiția dumneavoastră. V-am spus, cine a avut s-a judecat pentru un divorț și a crezut că îl pierde, îl va câștiga. Pentru o casă la fel, cine a dorit să vândă o casă, a venit momentul și o va vinde. Și așa mai departe. Depinde de dorințele dumneavoastră care le-ați avut, unde ați avut obstacole, de aici încolo, totul se va rezolva. Veți avea pe zi ce trece cea mai bună cale de a ajunge acolo. De ce? Pentru că ați fost persoane cumpătate, inteligente, pot spune iară, nu v-ați lăsat atrași de multe ori în capcane și acum a venit rândul dumneavoastră. Pentru că sunteți persoane curajoase, cu inimă curată și plin de îndrăzneală, plin de curaj. Ați mers cu încredere în Dumnezeu și în tot și nu v-ați lăsat. Poate să însemne la mulți cei care sunteți, acum va veni roata dumneavoastră, la mulți vor câștiga, iar mulți vor pierde. Cei care au câștigat înainte și s-au bucurat de câștigurile lor pe spatele nostru, acum a venit timpul să piardă ei și să câștigăm noi. Asta ne spune. 8 de cupe. 8 de cupe ne spune, pentru că ați avut tendința și aveți tendința să renunțați. Nu renunțați, mergeți mai departe. O schimbare este pe un punct de a se rezolva, de a se manifesta. Nu vă pierdeți speranța pentru că aveți toate cărțile de partea dumneavoastră. A venit timpul schimbării. Este timpul să mergi mai departe și să lași tot ce a fost în urmă în căutarea ceva nou, în căutarea dreptății, în căutarea succesului, în căutarea a tot ce vreți dumneavoastră. Această carte ne poate aduce, este posibil, nu la multă lume, să ai tendința de a părăsi succesul material pentru ceva mai înalt. Deci să nu te mai gândești la bunuri materiale și să aspiri la ceva mai înalt de atât. Ai tendința să abandonezi succesul, dar suntem îndemnați să nu te lăsa. Schimbarea este și mersul înainte, ia-o pe calea care ai avut-o,
cu toate că ai avut foarte multe obstacole în urmă, nu mai sta în energiile care te-au ținut jos până acum, doar pleacă din acel... Deci această carte ne spune să plecăm și să ne ridicăm și să nu abandonăm și să nu lăsăm totul. De ce? Pentru că va veni regele cu judecata. Diavolul. V-am spus? Diavolul semnifică ceva nou, ceva care s-a terminat vechiul și va începe noul, ceva care v-a ținut în acea energie a diavolului, în acea energie joasă, în acea energie care ați avut-o, că de-aia vine timpul judecății, de aceea ne-a ieșit judecata. Diavolul reprezintă furie, violență, forță, v-a ținut cu violența și cu furia. Eforturi, ați făcut eforturi extraordinare. Diavolul v-a dat o energie foarte negativă. V-ați simțit blocați? Sau poate v-a ținut să faci un lucru nepotrivit la locul nepotrivit sau în momentul nepotrivit. Ați făcut o greșeală undeva. Și acum o să realizați că acea greșeală a fost de ce? Pentru că vă ținea energia diavolului. Diavolul poate reprezenta și schimbări, dar poate reprezenta și acele energii care v-au ținut. Sau pe cineva a ținut într-o relație cu forța, ceva cu furie și n-ați avut curajul să vă desprindeți. Ei, acum de aceea a venit regele cu spada să facă acea dreptate. Pentru că nu v-ați lăsat niciodată. Ați fost tare și a venit timpul dorințelor dumneavoastră să se îndeplinească, la rugăciunea dumneavoastră, la ceea ce dumneavoastră v-ați gândit, a venit timpul judecății. De ce? Că vi s-a deschis, cum ar veni, clar viziunea. Multe persoane acum o să vedeți mai clar ca înainte. Cine a fost legat într-o afacere și n-ați putut să o faceți, încercați să fiți discreți în chestiile personale, nu vorbiți prea mult de dumneavoastră, dar și de afaceri. Fiți un pic mai discreți, nu vă mai puneți sufletul pe tavă, pentru că diavolul este înșelător. Asta ne spune. Dar a venit timpul judecății, care va fi cu succes. Lumea. Ia uitați. Lumea ne vine cu o finalizare a ceva. Deci ce se termină? Energiile diavolului care v-au ținut. Această carte ne anunță realizare, din nou, succes. Succes asigurat.
schimbare de loc, de casă, schimbare de un loc de serviciu, poate unde n-ați stat bine acolo. Călătorie la foarte multe persoane care ați vrut să călătoriți și ați fost împiedicați. Acum va veni momentul la tot ceea ce dumneavoastră ați fost împiedicați să faceți, aia veți face. Este timpul acum să culegi roadele, când eu v-am spus că ați fost în energia diavolului, v-ați ținut în acele energii, nu v-ați pierdut speranța. Această carte ne spune că a luat sfârșitul unui ciclu vechi de viață. Totul s-a dus. De ce? Pentru că a venit, pot spune, chiar că a venit și judecata divină. Că v-ați rugat foarte mult și pot spune și acest lucru. A venit judecata divină să facă dreptate. Acum lumea va fi la picioarele tale. S-au inversat lucrurile. Este un nou început. Prin ce? Prin justiție. Prin justiție divină. Mergeți mai departe. Cei care au luat-o prin spiritualitate, mergeți mai departe, că o să aveți foarte multe realizări. De ce? Prin justiție divină. 4 de bâte. 4 de bâte ne anunță o celebrare, o armonie, o realizare. Dragii mei, realizări pe toate planurile. Deci luna plină acum va lua tot ce au fost energii, cei care s-au rugat. Va lua toate energiile negative și va veni judecata divină. Pentru că sărbătoriți. Celebrați ceva, un noroc, celebrați bucurie. Găsești satisfacție în eforturile și în relațiile tale. A venit momentul să te bucuri de ce? De succesul tău și să-l sărbătorești. Pentru că n-ai cedat atunci în energia diavolului. Va veni o perioadă de colaborare productivă și conectarea ta cu alte persoane. Pentru că nu mai stai în acea energie negativă care te ținea diavolul. De aceea v-am spus că va exista o schimbare. De ce? Pentru că te-ai ridicat. Fericire și armonie va veni la familiile care au fost, în familiile care au fost multe certuri, multe discuții, chiar s-au și separat, soț de soție, soție de soț. Vă puteți reîmpreuna. De ce? Că a venit timpul judecății, pentru că era acel diavol care lucra. Această carte poate arăta și o poveste de dragoste. Cei singuri, care sunteți singuri, fete, băieți singuri, să vă găsiți alesul și să vă faceți multe planuri de căsătorie. Acum a venit timpul, vă spune că a venit timpul să vă odihniți, că ați muncit prea mult. Acum a venit timpul odihnii. De ce? Pentru că a venit timpul lui Dumnezeu, judecata lui Dumnezeu. De aceea vă spune, odihniți-vă dumneavoastră, ați făcut prea multe, gata, pentru că acum este rândul meu, judecata mea. Și veți
avea multe realizări și celebrări. De ce? Pentru că cu Dumnezeu nu te joci. Nu putem, cât ar vrea lumea să schimbe. Nu se, odată și odată, când se merge pe diavol, mult timp nu va avea putere. Odată și odată va pierde puterea. 8 de pentacle. Cineva care meșterește. Tot meșterește. Vedeți băiatul acela, persoana aceea care tot meșterește. Predare de cunoștințe, stăpânirea abilităților. Ce ne spune? Că ați devenit o persoană stăpâni pe propriile dumneavoastră cunoștințe. Cunoștințe nu mă refer la persoane, cunoștințe că ați făcut noi cunoștințe, nu. Pe cunoștințele dumneavoastră spirituale care v-ați ridicat, că de aceea a venit timpul lui Dumnezeu, judecata divină. Pentru că stăpânirea unei abilități, omul ăsta lucrează acolo într-una și pentru a stăpâni a tot răbdat, a încercat azi, a încercat mâine și a tot perseverat. În fiecare zi, când o lucrezi cu tine, te ridici. Prin ce? Prin propria ta maestrie, prin propria ta putere. Multe persoane poate își vor găsi abilitatea unei profesii pentru care n-a știut că o are și acum o va descoperi. A venit timpul unei activități profitabile. Realizări profitabile. 3 de pentacle. Succes, îndemânare, recunoaștere. Dragii mei, dacă Dumnezeu a venit cu judecata, pentru succesele noastre care le vom avea, aveți îndemânarea să recunoașteți bunul Dumnezeu și să-i mulțumiți bunului Dumnezeu pentru tot. Și veți avea acea îndemânare la totul. Veți avea succes în afaceri, în carieră, în tot, cu judecată, în tot ce v-ați propus. Acum a venit timpul să culegeți recompensele financiare, precum și recunoaștere pentru realizările dumneavoastră. De aceea vă spun, mulțumiți Domnului că v-a ascultat ruga și a venit timpul judecății lui divine. V-am spus că cineva poate să schimbe locul de muncă, cineva la locul de muncă poate, pentru că i-au descoperit acele abilități și să avanseze. Să dobândești o altă poziție. În tot ceea ce încă o dată vă spun, în ceea ce dumneavoastră ați perseverat, a venit timpul realizărilor. V-am spus, cineva care și-a pierdut iubitul, iubita, se va întoarce. Veți avea multe schimbări. De aceea ne-a venit cu meșterul. Meșterul cu
3 de pentacle. La 3 de pentacle ne spune poziție înaltă. De ce? Pentru că tot ai meșterit acolo și ai avut încredere și ți-ai descoperit ceva. Și timpul la tot ce ai meșterit acolo, acum a venit și dă roade. Într-o nouă afacere. În tot ce vă doriți dumneavoastră. De ce? Pentru că omul îți admiră munca ta acum. Acum de-abia vei fi admirat pe munca ta, iar tu vei culege roadele respective. Vei culege câștig, vei avea câștig. Multe realizări se anunță la orizont. De aceea este v-am spus, o citire la cine se regăsește și multe persoane se vor regăsi. Eu mă regăsesc pentru că știu ceea ce mi-am propus și așa va fi. Pentru că eu întotdeauna mi-am pus forțele și gândul meu către Dumnezeu și Dumnezeu își va spune cuvântul acum, pentru că a venit timpul justiției. Presimțeam de mult timp, la foarte multe persoane am spus aveți răbdare, pentru că Dumnezeu nu ne va lăsa. Cine va merge la drum cu bunul Dumnezeu va avea câștig. Cine va merge la drum, a mers la drum cu cine? Cu ăsta, va pierde. Și o spun cu tărie, că știu ceea ce spun. Va pierde. Pentru că am fost ținuți în energia diavolului, care nu vroiau să ne lase să avansăm în munca noastră, în tot ce noi vroiam. Ei, a venit timpul. Voi pune 3 cărți din Oracolul Luminii. Să vedem aici la pentacule, la realizarea cu meșterul și la lumea. Nu, la judecata. Să vedem ce este cu acea judecată, cu acel bărbat cu 6 de spade. Haideți să începem cu judecata. Ai încredere în calea ta. Asta spune. Judecata, acel bărbat ne spune să avem judecata divină. Dumnezeu ne spune, ne transmită să avem încredere în calea ta. Dacă ai ști că ești susținut, ce ai face? Deci Dumnezeu, am spus de Dumnezeu că va veni cu judecata. Dacă ai ști că ești susținut, ce ai face tu pentru Dumnezeu? Deci asta este întrebarea divină. Ce ai face tu pentru Dumnezeu? Pentru că Dumnezeu va veni pentru noi. A venit timpul judecății. Iar tu ce vei face pentru El? Cum îi vei mulțumi bunului Dumnezeu? Pentru că trebuie să și mulțumim. Coloana de lumină. Ia uitați. Coloana de lumină. Vibrația ta crește. Exact, v-am spus că am fost ținuți și am știut să ne luăm și să trecem peste acele vibrații joase care ne țineau. Și acum ne spune coloana de lumină, vibrația ta crește, tu ești oracolul tău. Tu. De ce? Pentru că puterea stă în mâinile tale. Dacă vrei să accepti să stai în acea energie a diavolului sau vrei să mergi mai departe. Unde?
la lumină, să te ridici. Asta, vedeți cum s-au legat totul. Ancorează-te. Meșterul spune, am pus pe meșter. Uitați ce ne spune. Ancorați-vă în teluric. Empatie, sensibilitate mare, conexiune cu Dumnezeu și cu natura. Iar aici mi-arată, ce mi-arată? Cele 7 chakre, care vă simțiți că aveți închise chakrele, mergeți la curățare. De ce? Pentru că le aveți pe empatie. De ce? Să nu mai iubiți, să nu mai vă iubiți. Aveți o sensibilitate mare a dumneavoastră, a corpului dumneavoastră, a gândurilor dumneavoastră. Conectează-te cu natura, conectează-te cu Dumnezeu, ia legătura. Fă exerciții, meditație cu Dumnezeu. Că de aceea ne spune, ancorează-te. De ce? Să fii meșterul tău. De aceea ne spune. De aceea am vrut să pun pe meșter să vedem ce ne spune. Noi suntem cei care putem să ne ridicăm prin propriile noastre puteri, prin propriile noastre mâini, că noi meșterim ceea ce facem. Dumnezeu îți dă, dar nu-ți bagă și în sac. Eu pot face acele curățiri, dar dacă dumneavoastră nu vreți să vă ridicați și poate fără voie, vă impune și stați în acele energii, eu nu vă pot ridica. Eu sunt în spatele dumneavoastră și vă ajut, dar depinde de dumneavoastră dacă vreți să rămâneți în acele joase energii sau nu. Asta ne vorbește bunul Dumnezeu. Să fim noi în legătură cu El. De ce? Pentru judecata divină, că a venit timpul judecății. Aveți putere de a vă ridica. Nu mai stați în energia diavolului, pentru că foarte multe persoane stați în energia răului, în acele energii joase, în acele făcături. Multe persoane ați fost și aveți multe farmece. Vreau să mai iau, dar sunt prea multe și nu le pot lua pe toate. Nu mai stați în energia diavolului, energiile joase. De aceea vă spun mereu să apelați, pentru că eu vă pot, prin energia, prin judecata lui Dumnezeu, vă pot ridica. Și vă puteți ridica și dumneavoastră, nu numai eu. Vă pot ridica cu ce? Cu puterea lui Dumnezeu. Pentru că sunteți ținuți în energia diavolului. Am mai tras 3 cărți. Mă aflu în procesul schimbării pozitive. Deci judecata, că am pus la judecată, mă aflu. De ce? Pentru că Dumnezeu va veni. De ce? Să facă aceste schimbări. A venit timpul judecății. La ce? La schimbare, să nu vă mai țină. Mă dezvolt în moduri care mă împlinesc. Numai ce e bun poate veni către mine. Acum îmi exprim sănătatea, fericirea, prosperitatea și pacea minții. Ceea ce vă spuneam eu dumneavoastră, dacă nu reușiți să ieșiți din energia diavolului, veți rămâne acolo. Dacă veți reuși, veți fi. Mă dezvolt
în moduri care mă împlinesc. Numai ce e bun poate veni către mine. Acum exprim sănătatea, fericirea, prosperitatea și pacea minții. Păi da, pentru că eu vă spuneam mereu, aveți grijă ceea ce spuneți și cum le spuneți. V-am spus de mult să vă resetați calculatorul. De energia diavolului. Sunt dispusă să iert. Deci Dumnezeu ne spune să puteți trece de energia diavolului care vă ține legați pe mulți, ca să puteți judecata Domnului să vă ajute, să vină judecata divină să vă ajute, trebuie să vă eliberați de trecut, iertându-mă pe mine și iertându-i pe ceilalți. Iertarea este răspunsul la aproape toate problemele. Iertarea este un dar pentru mine, iert și mă eliberez. Exact. De ce? De energia diavolului. Nu faceți și dumneavoastră răul care l-a făcut. Nu întoarceți răul. Lăsați-l pe Dumnezeu să facă ceea ce dorește El, pentru că este judecată divină. Că dacă faceți cum vrea diavolul, înseamnă că vă ia și vă ține în energia joasă a lui. Vă conduce el. Nu. Și vă spune iertați. Iartă-te întâi pe tine și iartă-i după aceea și pe ceilalți. De ce ne spune să ne iertăm pe noi? Pentru că fiecare avem greșelile noastre. Și întâi trebuie să ne iertăm pe noi ca să avem putere să iertăm pe ceilalți. Uitați cum s-au legat și se leagă toltul. Tot ceea ce mi-ating este un succes. Exact, am pus pe meșterul. Îmi stabilesc acum o nouă conștiință a succesului. Știu că pot avea atât de mult succes pe cât decid să am. Intru în cercul câștigător. Oportunități de aur se află pretutindeni. Prosperitatea de orice fel este atrasă către mine. Prin ce? Prin meșterul, care ați fost perseverent în toate. Nu v-ați grăbit. Acum a venit timpul să atingeți succesul, să vă stabiliți o nouă conștiință a succesului. Voi lua din oracolul arhanghelilor să vedem ce doresc și ei să ne transmită. Luați aminte la ceea ce v-am spus, pentru că simt că foarte multe persoane vor rezona cu aceste mesaje pe care eu doresc să le dau. Descătușați-vă. Nu mai stați în energia al diavolului. Intrați în energia bunului Dumnezeu, că El va veni cu judecata divină și va face dreptate. De ce? Pentru că noi am perseverat. Eu am zis că iau un mesaj, dar au venit 3. Dacă bunul Dumnezeu aceste mesaje dorește să ne-l dea cu arhanghelii, le voi citi pe toate 3. Deschide poarta. Uitați ce mesaj frumos. Deschide poarta. Care poartă? Poarta Domnului. Poarta cerului. Și luați legătura cu El. Deschide poarta transformărilor. Ridică-ți fruntea și fii plin de recunoștință față de Dumnezeu, Tatăl și arhanghelii Lui de lumină, care te ajută clipă de clipă să te desăvârșești spiritual. Alege întotdeauna binele dumnezeiesc. Exact. Pentru că a venit ziua judecății, a transformărilor, să nu mai stați în energia diavolului. Deci, deschide poarta. A venit timpul să o deschizi. Ați văzut de ce au venit aceste 3 mesaje? Armonia spațiului. Purifică spațiul în care trăiești. De aceea, pentru că ați stat în energiile diavolului, purificați-vă tot din casă.
Nu mai stați în acele energii joase. Scapă de obiectele, hainele și vechiturile nefolositoare. Observă apoi cum viața ta se va transforma de la sine. Energia va putea să circule liber. Purificarea este însăși esența armoniei care se regăsește în spațiul tău vital. Faceți-vă curățenie. Și curățenie spirituală, și curățenia spațiului. Să vă eliberați de acele energii joase, pentru că am pus pe diavol. Tărâmul îngerilor. 3 ghizi spirituali. Ia uitați. 3 ghizi spirituali din luminile subtile superioare și-au făcut apariția în preajma ta. Fiecare dintre ei îți aduce un mesaj important care te ghidează pe calea spirituală. Ei te impulsionează să-ți deschizi întreaga ființă față de iubire și înțelepciune. Cum v-am spus, să nu mai stați în energiile, pentru că au venit să ne ajute și să vă ajute. Dar dacă noi nu vrem să facem nimic, ce am remarcat acum? 2-2, 1-1, 3-0. Cine? Foarte multe persoane, probabil, că v-ați uitat la aceste ore repetitive. 1-22, 2 și 11, la aceste numere. 2-30. Cine au avut aceste semnale, aceste numere repetitive, să știți că acele au fost un semn că va veni timpul schimbărilor. Acele persoane care au văzut mereu acele numere repetitive v-au anunțat că va veni schimbări. Ai răbdare că vor veni. Ei, a venit timpul schimbărilor. A venit timpul lui Dumnezeu, a venit timpul judecății divine, să-și spună cuvântul. De aceea vă spun, nimeni să nu încerce să se răzbune, nimeni să nu încerce să-și facă singur dreptate. Lăsați-l decât pe bunul Dumnezeu. Și dacă va lua cineva ceva, iertați-l și spuneți, Doamne, fă după voia ta, după cum voiești tu. Judecă cum vrei tu. Eu n-am dreptul să judec pe nimeni. Doamne ajută să vă fie cuvintele, toate cuvintele pe care vi le-am spus de folos, înțelepte, luați-le. Ca înțelepciuni divine care au venit nu de la mine, ci au venit de la Dumnezeu și ascultați ce v-am spus, analizați-le și o să vedeți cum dreptatea divină va veni. Asta va veni. Judecata divină. Judecata divină își va spune cuvântul. Doamne ajută! La revedere!